Numele meu este Chirița Andrada, tocmai am absolvit cursul de UI UX Design de la ONSA. Pentru mine un factor declanșator a fost pandemia, sincer să spun. Eu înainte lucram într-un domeniu care presupunea organizarea evenimentelor. Așa că fix momentul în care... Bine, eu de fapt eram într-un curs de reconversie înainte de pandemie, căutam un job tot pe domeniu, dar în altă parte. Și faptul că au fost interzise evenimentele m-a determinat să mă reorientez către un domeniu care nu depinde de contact direct, să spun așa. Am avut o întâlnire cu Iuliana și ea mi-a prezentat opțiunile, cursurile disponibile aici și am rezonat cel mai mult cu partea aceasta de UI UX. Iuliana mi-a oferit o încredere foarte mare în ceea ce se petrece aici. Mi-a transmis așa un vibe foarte bun, mi-a prezentat foarte frumos ceea ce se întâmplă și în același timp m-a făcut să înțeleg că lucrurile sunt foarte serioase, adică cursul se desfășoară nu doar tipul unei prezentări și apoi, nu știu, faci ce crezi tu cu informația mai departe, că se oferă un suport real, cum ar veni, și chiar așa a și fost. Așteptarea mea principală a constat în posibilitatea de a obține un job în domeniu la final și pot să zic că sunt pe drumul cel bun momentan, adică bifa asta a fost îndeplinită. Evident, experiența cu toate tool-urile pe care le-am folosit, cu mini-research-urile pe care le-am condus, adică partea practică, să spun așa, a cursului cu care am rămas și cu portofoliul cu care am rămas pe urma acestui curs. A apărut această oportunitate de internship la Centric, la care am aplicat. Am trecut printr-un proces de selecție din 3 etape, cred. A fost un interviu tehnic, unul practic, unde am avut de prezentat un proiect și apoi o discuție finală cu team leaderul pe care urma să l-am. L-am obținut și acum sunt în curs de învățare continuă. Eu cred că e foarte important să-ți dai seama ce soft skills ai și cum se pliază pe domeniile disponibile. Adică eu la prima vedere nu știu dacă m-aș fi gândit că UI UX design ar fi fost potrivit pentru mine, dar la o analiză mai profundă am realizat că cel puțin pasiunile mele se pliau oarecum pe cerințele din acest domeniu, în sensul că eram pasionată de zona estetică, de fotografie, editam fotografii din plăcere și chestia asta s-a pliat cumva pe partea aceasta pur estetică pe care o facem, pe designul interfețelor. Și în același timp eram pasionată cumva și de partea asta de și sociologie, de studierea comportamentului uman, care practic se aplică în partea anterioară designului, adică partea de research în care empatizăm cu utilizatorii, care trebuie să intrăm în pielea lor și cumva aceste interese ale mele s-au pliat și pe nevoile efective din acest domeniu. Deci eu cred că sfatul meu ăsta ar fi să reușești să-ți dai seama ce pasiuni și soft skills ai și în funcție de asta cum se pliază pe domeniile disponibile în prezent. Să iau decizia asta mai devreme.